Hai! Genul nostru preferat e unul despre căcarea. Gata, mai ia. Genul nostru preferat e unul despre căcarea. Da, ia ce facem noi? Dimineața ne sculăm, noi mâncăm și ne căcăm căcarea. Numai ia. Dimineața ne sculăm, noi mâncăm și ne căcăm căcarea. La micul dejun la ora 10, micul vine ora 10 și căcarea, iar ne trece căcarea. Micul vine ora 10 și căcarea, iar ne trece căcarea. Oare ce facem la prânz? Micul vine ora 1 și căcarea. Micul vine ora 1 și căcatul e ca tu căcarea. Da, frate, frumos, ora 3, micul vine ora 3 și micul restat câte căcarea. Pentru toți banii voștri, da. Micul vine ora 3 și micul restat câte căcarea. Așa, nu mai ia. Micul vine ora 5, ne căcăm și nu fiți căcarea. Micul vine ora 5, ne căcăm și nu fiți căcarea.